Bună, gata, aproape am ajuns. Hei, Flori. Nu am făcut să mă duc. Care știe bancul pe ea? Eu uite unde merge copilul ăla. Ăla e o coadă, mă. Uite că vine mașina, Nica. Mașina, prostule! Ce dracu că te-ai drogat? Haide, Nica, haide. Gata de aici, vă rog. Bă, gata, de-te că vine mașina. Bă, ne facem dracu de râs pe aici, mă-l cunoaște pe bărbatul meu pe aici. Bă, prostule, ceaci! Dă-i cu aia! Îmi dai cu aia! Mă, fui de gura! N-ai bici! Au! Sonica, mai mergi drept, că vine mașina asta, că vrei să mă dai de belea pe aici? Că circul ăsta ceva. Băi, circulă, mașina nu mai pe aici, mai drept. Hai, pericula. Mașina nu mai pe aici, circulă. Uite și prostul, uite cum mergi. Wow, bine! Am venit cu ei, mâncat. Am venit cu ei la stână. O să pară în biserică. Și acolo e biserica. Vă arăt acum. Gata, uite aici e biserica. Nu faceți aici. Unde duci, păi, trag eu și tu, eu în culo, când pune mănăstirea, unde dracu? Acolo e biserica. Nu mai duc să-l dau, bă, cu dorie. A prins și lumânarea, ai la tine s-a prins? Aici. Și aici este. Nu mai pot. De-unde e banca acolo? Nu mai pot. E banca acolo. Nu dă-l aici. Aoleu, și ce care e problema? Ține lumână. Hai că pe mine. Vișo. Și scrie acatiste.